Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine în acest moment, când ai intrat pe această citire, dar și în viitorul apropiat. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de analiză, te aștept cu drag oricând pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje ce trebuie să știi. Regele de monede, 6 de cupe, 9 de monede. O conexiune aici foarte puternică, poate cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Mai văd aici, bineînțeles, și zodia Vărsător. Văd un moment în care cineva aici are o foarte mare speranță privind o sumă de bani, privind un proiect important. De asemenea, văd o energie masculină care este foarte încrezătoare în forțele proprii. De asemenea, fie persoana aceasta are un suflet de copil, fie acest om este un suflet pereche pentru tine. Ce mai văd este că ai legătură cu o persoană care își dorește foarte multă afecțiune, își dorește foarte multă liniște și ce mai văd este un gest plăcut pe care acest om îl face față de tine. În momentul de față avem Marea Preoteasă, foarte multe secrete văd aici, dar și un moment în care, uite, intri în contact cu o persoană înțeleaptă, este cineva care știe multe, dar spune puține. Marea Preoteasă mai poate să însemne atenție pentru unii dintre voi și o conexiune aici foarte importantă cu zona de secrete, deci ceva care este secret, ceva care este ascuns. Apoi avem 2 de bâte. Uite, ești pus într-o așteptare mai mare sau poate să fie un moment în care îți faci niște planuri aici foarte importante pentru viitorul tău. Ce mai văd este că poți primi o veste importantă de la drum lung. Este o veste care te ajută foarte, foarte mult. Hai să mai vedem. Începem cu Marea Preoteasă. Poate aceste informații pe care le-ai aflat sau pe care urmează să le afli te-au pus foarte mult pe gânduri. Pentru că, uite, avem roata destinului și cu Marele Preot. Foarte interesant. Deci o conexiune aici cu zodia Taur, dar văd clar și o legătură cu zodii fixe. Mai văd Leu, Scorpion, Vărsător. Ești într-un moment în care ai conștientizat ceva privind ideea de relație, căsătorie. Și ce mai văd este că ai niște planuri de care poate știi doar tu și care urmează să fie puse în practică. Ești foarte mult pus pe gânduri în legătură cu o hotărâre a unei persoane importante din viața ta. E ca și cum te simți aici obosit, da? Te simți puțin lăsat deoparte. Să vedem 2 de bâte, ce zice. Avem din nou, uite, cupe, deci 9 de cupe, asul de monede și din nou Marea Preoteasă. O bucurie, uite, pe care cineva ți-o face în legătură cu un cadou, în legătură cu un ajutor pe care ți-l oferă din punct de vedere fizic. Însă ce văd aici este clar că tu pui un pas înainte în legătură cu o situație. Pentru unii simt că e ca și cum vă faceți planuri de viitor singuri sau poate chiar vă planificați o călătorie undeva de unii singuri. 8 de spade, 10 de bâte. Te pregătești să pleci într-un loc nou, poate singură. 4 de bâte. O bucurie pe care urmează să o ai.
Poate să fie aici și o bucurie pe care o ai undeva pe la amiază sau la o zi mare, la o zi sfântă. Însă acest ceva care vine către tine, eu zic că ți aduce foarte multă bucurie. Dar avem turnul și cu diavolul. Simt aici să vă transmit că e ca și cum cineva își cam arată adevărata față. Este o persoană care izbucnește pur și simplu dintr-un anumit punct de vedere. Opt de cupe, 5 de monede. Tot mi se amplifică ideea aceasta de singurătate. Deci e ca și cum vrei să faci ceva pe cont propriu, vrei să faci ceva care, știu eu, să nu necesite ajutorul nimănui. Apoi avem asul de spade, deci o victorie pe care o ai din punct de vedere financiar sau o nouă regulă, o decizie care se ia undeva, o veste care apare. Împăratul, o legătură cu zodia Berbec. Apare aici clar o veste bună pentru tine, fie din partea unei instituții, fie este o veste bună care te pune pe tine într-o poziție mult mai solidă, da? Însă, pe de altă parte, văd aici, uite, și o persoană nouă care poate să apară în viața ta și care te poate ajuta. Hai să vedem asul de spade. Regina de bâte, deci o legătură pentru unii cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Poate să fie o veste bună, pentru unii poate chiar legată de o afacere. Mai vreau o carte. Luna avem aici. E ca și cum se face lumină într-o problemă. Unii începe să vedeți sau să simțiți, mai bine spus, un inamic sau o inamică de prin jur. Moartea și 10 de cupe. Deci e ca un vis aici care devine realitate. Hai să vedem împăratul. Împăratul a venit clarificat tot de împărat și puterea avem aici. Eu cred că are o legătură cu o provocare pe care tu reușești să o depășești. Da? Mai poate să însemne pentru unii și o bucurie foarte mare din punct de vedere financiar sau o bucurie mare din punct de vedere profesional. Mai vreau o carte. Steaua. Deci, uite, este o noutate plăcută, o legătură cu zodia Vărsător. Poate e ceva legat de zona tehnologiei, poate are legătură cu o nouă regulă, are legătură cu ideea de a te elibera și de a face ceva pe cont propriu. E ca și cum devii aici propriul tău șef. Surpriza, asul de cupe și cu 9 de spade. Surpriza are legătură cu o veste de pace, o veste liniștitoare, bună, care fie are legătură cu ceva la care tu te gândești foarte intens, fie surpriza are legătură cu un moment care îți creează foarte mari emoții. Este o veste bună, asta văd clar, însă e posibil să vină această veste, simt eu, poate chiar mai repede decât îți imaginezi. Hai să vedem asul de cupe. Uite, avem împărăteasa, deci o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. Surpriza are legătură, uite, cu o veste bună care vine de la o femeie. Este o femeie importantă din viața ta, o femeie stabilă, sigură pe ea. Cineva care ia o hotărâre foarte puternică. Este o veste legată de o femeie cu un copil sau o femeie care are un proiect în desfășurare. Pentru unii poate să însemne și o veste bună legată de o femeie importantă.
10 de monede, deci poate e cineva din casa ta, din familia ta. Dar pentru unii văd clar și o veste pozitivă care poate avea legătură cu banii. Hai să vedem 9 de spade. Spânzuratul și 6 de cupe. Uite, o legătură aici cu zodia Pești. Pentru unii e ca și cum, uite, deci apare o veste bună, dar care îți schimbă foarte mult perspectiva. E ca și cum devii șefă peste noapte sau devii părinte peste noapte, devii o persoană cu autoritate peste noapte și atunci începi să vezi lucrurile diferit. Însă poate să fie aici un sacrificiu legat de un copil sau legat de o persoană foarte dragă ție. E o victorie, uite, o bucurie, o emoție nouă, da, pe care o simți. Mai vreau o carte. Trei de bâte, moartea. Deci e clar aici vorba despre o transformare care apare, dar într-un timp scurt, din ce văd eu. Într-un timp scurt. Bun. Hai să vedem ce zice acest oracol. Uite, oracolul lunii. Ce zice despre această situație? Ei, în primul rând, visul tău are nevoie de un plan practic și ți se mai spune că tu ești suficient de bun. Tu ești suficient. E ca și cum trebuie să iei atitudine privind o situație în care te afli. Nu lăsa trecutul să te țină înapoi. E ca și cum se schimbă peisajul, se schimbă ceva așa deodată în viața ta. Hai să vedem ce zice și oracolul meu, da, în legătură cu surpriza. Pentru că este clar aici o veste bună pentru tine. Hai să vedem. Avem blocaj, piedici, obstacol, cineva care dorește să te revadă și casă străină. Deci surpriza aici poate avea legătură cu cineva care are niște obstacole. Avem un noroc mare și un bărbat în vârstă. Deci o persoană norocoasă, o persoană sigură pe ea. Mai vreau o carte. Ce o să te mire? Musafiri. Și cineva care îți vine în vizită. Avem ceartă, scrisoare, proces și judecată și noutăți plăcute. Poate niște discuții pe care le ai cu cineva în legătură cu niște musafiri care trebuie să-ți vină în vizită sau cineva care primește, da, o persoană în vizită și de acolo apar discuțiile. Dar uite, văd eu o bucurie mare și un cadou. Interesant. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Probleme în familie, iubirea ta va fi bine atunci când îți vei rezolva problemele cu părinții. Este despre a-ți rezolva o traumă, o problemă. Și aici avem, simt eu, un eveniment interesant care se poate întâmpla la o zi sfântă sau la o zi mare. De asemenea, văd că partea de religie, partea de spiritualitate are un rol foarte, foarte important în această poveste. Hai să vedem ce zice acest oracol. S-a întors o carte
sau mai multe cărți, s-au întors 2 cărți. Și se zice să ai încredere și să fii realist, cumva să încerci să vezi situația într-un mod cât mai obiectiv posibil, adică să înțelegi și ce simte cealaltă persoană, să înțelegi și care e gândirea acestui om. Deci că ești pregătit. Ești pregătit și apar oportunități. Hai să vedem ce zice acest oracol. Îngerii zic că e ca și cum o dorință devine realitate. Îngerii spun să te concentrezi pe ceea ce ai aici și acum și ce poți să faci cu ceea ce ai deja în jurul tău. Calea pe care vei merge depinde de tine. Și aici avem transformare. Transformă întunericul în lumină. Sau folosește-te de lumina ta pentru a clarifica o situație. Este clar aici o veste care ți aduce foarte mari emoții, văd eu. Și avem așa, timp. Lasă lucrurile să se întâmple la momentul potrivit. Iertare. Ideea de a ierta se pare că eliberează tensiune. Aici îngerii îți recomandă să ierți. Să ierți. Este despre a-ți învinge o teamă, văd eu. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Avem numărul 33 cu mesajul vei reuși ce gândești. Avem comunicare, chakra 5. Berbec, idee nouă, inițiativă nouă. Surpriză, prietenul perfect. Cifra nouă, diferit. Sau ceva ce ajunge la un sfârșit. Și avem zodia Scorpion cu mesajul tranziție, schimbare mare. Deci e ceva ce tu reușești să realizezi, doar că, așa cum am zis, eu simt că e cumva mai repede. Pentru unii poate are legătură cu ceva din trecut sau are legătură cu un copil, cu un suflet pereche. Poate să fie ceva foarte important pentru sufletul tău. E ceva ce tu îți dorești enorm, enorm de mult. Uite, dacă ai un copil, poate copilul ăla are parte de o bucurie, de o realizare. Poate să fie și asta. Mai iau niște mesaje de aici. Avem non-culoarea alb cu mesajul lumină. Deci, așa cum spuneam, eu cred că se face lumină într-o problemă. Femeie, blândețe. O casă străină, elementul foc. Iar ultimul mesaj e bucurie de departe, luna februarie, cifra 2, zodia Vărsător, zodia Pești. Deci o bucurie mare pe care tu o ai aici de la această persoană. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să-ți fie de folos aceste informații și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o săptămână cât mai frumoasă.